culcat. Așteaptă. Bravo, Vicky. Bravo. Vă salut, dragi prieteni, și bine ne-am regăsit la un nou videoclip. După cum vedeți, este destul de frumos afară și bineînțeles că n-am putut să stau în casă. Am ieșit puțin cu Vicky la plimbare și m-am gândit de ce nu aș face și un videoclip despre acest lucru, și anume să vă împărtășesc puțin din experiența mea și să vă povestesc despre câini. Și m-am gândit că cel mai bine ar fi să vă spun lucrurile pe care câinii le urăsc la dumneavoastră. Așa că haideți să urmărim acest material, pentru că s-ar putea să vă fie de folos. Primul lucru pe care vi-l recomand și totodată este și o rugăminte este să nu vă loviți sub nicio formă câinele. De ce? Foarte simplu. Pentru că prin lovire puteți crea dezechilibre în comportamentul animalului, nu-i va face bine nici lui, nici dumneavoastră. Și astfel el va considera că dumneavoastră sunteți un potențial pericol și nu stăpânul lui, căruia ar trebui să se supună. Și astfel, așa vine primul sfat, prin care, încă o dată, repet, nu loviți sub nicio formă câinele. Bravo, tata, bravo, bravo, bravo. Ia să vă burtică, bravo, tata, bravo. Liber, Vicky. Ați văzut ce tocmai am făcut? Am mângâiat câinele pe creștet și, bineînțeles, l-am mângâiat și pe burtă. De multe ori câinii acceptă acest lucru de la dumneavoastră pentru că sunteți stăpânii lor și dominați, dar de la alte persoane n-ar accepta acest lucru. Dar asta nu înseamnă că le place. În lumea lor canină, după cum știți, câinele este urmașul lupului, acest lucru înseamnă dominare. Pe creștet, în momentul în care îl mângâiați, înseamnă că el trebuie să se supună. Iar pe burtă, când îl mângâiați, înseamnă că el își expune toate părțile vulnerabile către dumneavoastră și puteți face rău. Așa cum v-am spus, chiar dacă sunteți proprietarul lui, chiar dacă sunteți stăpânul lui, pe dumneavoastră vă acceptă, dar asta nu înseamnă că lui îi place, ci din contră urăște la nebunie aceste acțiuni din partea dumneavoastră. Așa că al doilea sfat ar fi să nu faceți acest lucru câinelui dumneavoastră. Și bravo, culcat. Vicky, culcat. Așteaptă. Al treilea sfat este să-i faceți un program câinelui. Câinele trebuie să aibă un program și să fie echilibrat. Lipsa acestor lucruri înseamnă niște dezechilibre foarte mari pentru animal și atunci el va deveni confuz. Și astfel, așa cum am spus, al treilea sfat este să-i faceți un program, să-i dați să mănânce la ore fixe sau orice altă activitate pe care o faceți să meargă după un anumit reper. Am un câine frumos aici, nu? Ați văzut că nu prea a convenit. Cel de-al patrulea sfat este să nu luați niciodată câinele în brațe. Chiar dacă el vă acceptă, chiar dacă dumneavoastră doriți acest lucru, nu luați în brațe, pentru că el urăște așa ceva. De ce? Pentru că în momentul în care el nu simte pământul sub picioare, va considera că există un pericol. Și acest lucru va crea un dezechilibru în comportamentul lui și va fi de asemenea confuz. Nu va ști ce se întâmplă cu el. Chiar dacă acceptă acest lucru de la dumneavoastră, cu siguranță nu-i place. Așa că cel de-al patrulea sfat este nu luați câinele în brațe sub nicio formă. Ați văzut? Încă un sfat, cel de-al cincilea, este să nu priviți câinele în ochi. Chiar dacă el acceptă uneori, deși, la fel ca în acest caz, încearcă să întoarcă privirea, să știți că urăște foarte mult atunci când dumneavoastră îl drăgălășiți și îl priviți în ochi. Fixarea privirii înseamnă un semn de dominare profundă în regnul animal. Și acest lucru nu este indicat să faceți cu câinele dumneavoastră, pentru că îi poate crea mari probleme. Cu siguranță, și dacă acceptă acest lucru, să știți că nu-i place sub nicio formă această acțiune. Haideți. Un alt sfat pe care vreau să vi-l dau, dragii mei, este să nu vă dați cu parfum în prezența câinelui, sub nicio formă, fie că sunteți în mașină, fie că sunteți în casă, oriunde, nu vă dați cu parfum, cu deodorant sau cu orice alte substanțe puternic mirositoare în prezența câinelui. De ce acest lucru? Pentru că nasul câinelui este foarte sensibil. Se spune că un câine poate simți o picătură de sânge într-un ocean. Și tocmai de aceea orice miros puternic îi poate irita nasul și astfel el urăște, bineînțeles, și acest lucru, iar dumneavoastră ar trebui să țineți cont de acest aspect.
Un alt lucru pe care câinii îl urăsc pur și simplu la voi este să mâncați în prezența lor. Și nu vă sfătuiesc să faceți acest lucru, tocmai pentru că le poate crea o poftă nebună, fapt pentru care secreția gastrică va fi accelerată, iar acest lucru cu siguranță nu le place și va face să se simtă rău. Așa că sfatul meu este să nu mâncați în prezența câinilor. Haide! Haide! Bravo! Un alt sfat pe care vi-l dau este să nu îl lăsați sub nicio formă singur. În mașină este o problemă pentru că, după cum poate unii dintre dumneavoastră știți, câinii nu pot transpira și lăsându-i în mașină, fiind cald, mai ales într-un sezon de vară, pot avea de suferit. Sau în casă, în momentul în care îi lăsați singuri în mașină, vor suferi după prezența dumneavoastră și vor începe să roadă tot felul de lucruri. De ce face acest lucru? Pentru că urăște să fie singur. Câinele este un animal sociabil, iar dumneavoastră trebuie să țineți cont de acest lucru. Așa că sfatul meu, evitați pe cât posibil să lăsați câinele singur. Ce faci? Și ultimul sfat și cel mai important. Când veniți acasă, jucați-vă puțin cu câinele dumneavoastră, pentru că el va aștepta toată ziua. Iar faptul că nu îl băgați în seamă când veniți acasă este lucru pe care îl urăște cel mai rău. Bravo, Vicky! Asta lasă jos. Bravo, tata! Dragilor, acesta a fost materialul pe ziua de azi. Ea este Vicky, o femeie de labrador în vârstă de 4 ani, adoptată și dresată de mine. Pot spune că este un câine fericit pentru că se bucură de toate sfaturile pe care vi le-am dat dumneavoastră. Așa că v-aș ruga să le încercați, să le probați, pentru că va face bine și dumneavoastră și animalului dumneavoastră de companie. Până la următorul material, eu vă doresc tot binele de lume și să ne revedem cu bine la următorul videoclip. Haide, Vicky!